Dragii mei prieteni, bună seara! Bine v-am găsit la o emisiune pe care îmi doresc să o dezvălui, pentru că n-am mai vorbit până acum de lucrurile acestea alchimice. Această alchimie sau părintele chimiei sau cea mai înaltă formă a transformării acelor grele momente în momente înălțătoare sau a celor alimente care sunt mai puțin bune în alimente vindecătoare, tămăduitoare. Ei bine, ce o să facem în această seară, pentru cei care sunt pregătiți și pentru cei care au deja experiență în această căutare a formei de autovindecare, ei bine, se află în locul și în momentul potrivit. Astă seară am zis că vreau să încep așa o nouă lună, o să fie 4 evenimente, o să fie 4 săptămâni, 4 zile de luni, cum te obișnuit la ora 21, lucruri care vor fi în aceste 4 săptămâni, nu prea le-am mai vorbit în modul public și nu prea le-am verbalizat în plan social până acum. Așa ca deschidere aș vrea să anunț faptul că, adică înainte, bună seara Gisela, Maria, Mario, Paula, bună seara Natalia, bună seara Georgeta. Dragi prieteni, înainte să încep cu acest subiect care o să dureze până la ora 10 fără un sfert, vreau să mărturisesc faptul că această emisiune nu se află sau nu este pentru acei oameni care nu se ocupă de ei înșiși. Dacă ești încă dintre acei oameni care se ocupă de alte lucruri, de viața altora, de ce spun ceilalți, de bârfe, de umor, de distracții, de a pierde timpul pe social media, de a urmări ceea ce spun știrile sau politica sau mediul social în general, de a crede fără să cercetezi. Deci dacă ești dintre acești oameni, aceste emisiuni probabil că nu sunt pentru tine și nu sunt pentru înțelegerea logică pe care o să o expun din mai multe puncte de vedere. Ci aceste 4 emisiuni, începând cu aceasta, din această seară, cu alchimia naturii în corpul uman, este pentru acei oameni care au deja experiență și și-au pregătit, adică au făcut acte de premeditare asupra vieții lor interioare și au știut să se ocupe cât de puțin în fiecare zi, să gândească pentru binele lor, să simtă pentru binele lor, să aleagă ce să consume, ce gânduri să consume, ce trăiri să consume și ce alimente să consume. Pentru că toate aceste lucruri generează o energie sau o forță vitală. Pentru oamenii care simt să se deschidă, aici în chat avem întrebări și răspunsuri. Dacă aveți dorința sau bucuria, le puteți pune aici. Așa că o să intrăm direct în forță și o să începem cu lucrurile care ne interesează în mod special, și anume cum să dezbatem aceste 12 sisteme ale corpului uman. Aceste 12 sisteme sunt de mii de ani pe pământ în diverse forme. Au fost 12 cavaleri al lui Arthur, cavalerii mesei rotunde, au fost 12 discipuli al lui Iisus Hristos, sunt 12 luni într-un an. Ismael și Iacov, fiii lui Avram, au avut câte 12 fii, adică cele 12 triburi ale lui Israel. Pe tot găsim cifra asta 12. Surya, sau numele soarelui în hinduism, are 12 simboluri. În foarte multe religii și culturi și tradiții istorice, acest 12 apare ca o formă de a pătrunde în realitate. Ei bine, în sistemul uman sunt 12 procese care se întâmplă secundă de secundă a existenței planetare aici pe Pământ. Este sistemul osos sau scheletic, este sistemul muscular, nervos, cardiovascular, este sistemul digestiv, excretor, imunitar, endocrin,
urinar sau renal, limfatic, reproducător și respirator. Și dacă vrei să controlezi aceste sisteme înăuntrul tău și să lucrezi cu aceste sisteme sacre care te mențin încă, datorită unor procese cosmice și divine în viață, ei bine, acum și tot timpul acum este momentul să ne apucăm de ceva. După cum bine știm, în creierul nostru există destul de multe sisteme neuronale care fac legătura când avem activități diverse. Dacă nu ne ocupăm cu ele, ei bine, aceste sisteme neuronale nu mai au aceleași frecvențe și nu pot fi utile vieții noastre mai departe. Așa că dacă vrei să-ți ocupi mintea de activități diverse, pentru că o minte care are activități diverse înseamnă că este mult mai deschisă, are mai multă expansiune și neuronii fac mai multe conexiuni. Neuronii au niște impulsuri așa electrice care, după cum ai văzut în această imagine, ei bine, astea sunt frecvențele care interacționează cu creierul. Ce se întâmplă acum aici, când oamenii au aceste lucruri noi pe care ei le primesc, cum faci tu cu această emisiune, practic neuronii conlucrează cu participarea voinței tale de a te uita și a participa activ și a lăsa alte lucruri deoparte. Și aceste impulsuri nervoase care se numesc dendrite, așa ca niște mânuțe, ca niște capilare, difuzează, cred că ăsta e cel mai bun cuvânt, difuzează energie către alți neuroni și așa se împânzește într-un sistem electric prin sistemul nervos, în această grăsime de creier din cap și oamenii practic sunt mai predispuși să se adapteze vieții. E bine, acest sistem al creierului, după mine, este unul care necesită o foarte mare muncă în viață, pentru că al nostru creier sacru poate să fie și procesator, și secretar, și organizator, poate să-și ierte și greșelile pe care omul le-a făcut, poate să se roage, poate să dea forță inimii, poate să ia forțe de la inimă, poate să conlucreze cu voința pentru trup și așa mai departe. Și de asta, dacă avem sau ne păstrăm sau mâncăm suficiente grăsimi ca să avem un creier sănătos, atunci acest creier sănătos practic poate să gestioneze cele 12 sisteme enumerate mai devreme din corp. Pentru oamenii care sunt aici, poate pentru prima oară, eu îmi doresc să-i salut poate pe Alida, pe Georgeta, pe Georgiana, că ne-am mai văzut, pe Vasile, Laura, Florentina. Bună seara, prieteni! Și suntem și aici pe live chat, deci dacă aveți aici întrebări, le putem lua în corp. După cum am spus, aceste 12 sisteme le puteți vedea în diferite părți ale chimiei, ale anatomiei și oamenii le pot distinge care e la osos, care este la reproducător, care este acela care se ocupă de partea sau de fiecare parte în parte. Da? Deci fiecare sistem conlucrează pentru binele nostru și ar fi util să ni le cunoaștem și să lucrăm cu ele întru totul. Pentru un om care nu are pregătirea să se ocupe de aceste lucruri, atunci poate în continuare să se uite la ceva umoristic și să nu învețe nimic și să treacă doar mai râzând puțin prin viață, fără să capete pentru suflet și pentru materie ceva util. Înainte să intrăm mai adânc în aceste lucruri, mintea omului se poate deschide dacă are activități diverse și dacă învață lucruri noi în fiecare zi. Vreau să precizez un lucru foarte, foarte clar pentru toată lumea. În experiențele pe care eu le-am dobândit până acum, neavând o diplomă de doctor și neavând o hârtie pe care să ți-o arăt că sunt doctor, eu doar prezint lucrurile pe care le-am verificat din foarte multe surse din lumea întreagă, în special de la moașe, de la țigani, de la evrei, de la triburi din Africa, de la triburi din Indonezia, de la triburi din America de Sud.
de la diversi oameni care mi-au fost și îmi sunt ghizi între ale sănătății. Am văzut foarte puțini oameni sănătoși de-a lungul vieții mele, oameni sănătoși, cu adevărat sănătoși în minte, în suflet, în inimă și în corp, și după aceștia mi-am bazat legile pe care urmează să vi le prezint. Lucrurile pe care eu le fac nu sunt catalogate ca fiind o diplomă acreditată sau autorizată de către un sistem guvernamental, pentru că, în afară de diploma de psihologie și de profesor de sport, pentru că sunt și profesor de sport datorită facultății de sport, nu am mai vrut să obțin diplome oficiale decât de la diverse cursuri pe care le-am făcut ulterior prin lume, cursuri acreditate doar pentru a-mi aduce la această experiență pe care eu îmi doresc să o strâng ceva util. Și am făcut și hipnoterapie, sunt trainer pentru NLP, m-am ocupat foarte mult și de partea psihologică, dar ce am observat într-un final în ultimii cam 3-4 ani este că degeaba calitățile psihologice pot să fie funcționale dacă materia pe care stă psihi, sufletul, nu este una bună. Și m-am dus mai adânc și m-am dus în această direcție a faptului că îmi doresc să expun aceste 12 sisteme sacre pe care sufletul să stea, să locuiască. Și atunci când aceste 12 sisteme funcționează și le avem cu toții active, ei bine, aceste 12 sisteme practic coparticipă la existența sufletească, pentru că dacă omul are un corp sănătos, sufletul are capacitatea să memoreze, să lucreze în corp, să își dorească să fie activ, să poată să fie capabil să fie activ. Sufletul nu se poate manifesta acolo unde omul este paradit, unde este bolnav, unde este deamblagit, ci se poate manifesta într-un corp unde există putere și forță de manifestare. Ei bine, în această emisiune, cât și în cele următoare, o să facem mai multe alimente cheie pentru antrenarea acestor 12 sisteme, pentru a elimina toxinele, pentru a ne curăța și pentru a face și niște exerciții fizice pe care o să le propunem pentru exercițiu dumneavoastră acasă, ca temă pentru acasă. Și aceste lucruri vor putea să susțină ca sufletul să rămână în corp și să câștige acel număr de experiențe de care el are nevoie ca să aibă toate funcțiile de suflet active. Și atunci mai departe este voia divinității și a cosmosului ce se întâmplă cu tine. Dar eu ca entitate vreau să pun umărul și pentru mine, pentru că și eu muncesc când ajut pe cineva, mi-aduc aminte, recitesc, reînvăț, repun în practică ca să fiu sigur de ceea ce zic că este veridic. Și atunci este o muncă și pentru mine, oferindu-ți o ție, să mă antrenez cu ceea ce îți mărturisesc și îți împărtășesc. Așa că hai să intrăm la treabă, că avem multe lucruri de făcut. Înainte să începem, vreau să vă spun de acest proiect foarte pe scurt că avem 3 posibilități de evoluție și sănătate fizică pentru oameni care vor să trăiască 120 de ani. Avem 3 pachete Super Om, autovindecare și reîntinerire, unde există pe 120years.live un proiect în română și în engleză pentru oamenii care își doresc să fie activi și să reușească să se deschidă vieții. Acest pachet Super Om pentru 20-35 de ani este pentru acești oameni. Acest pachet de autovindecare pentru oameni între 35-60 de ani, dar nu musai, deci este doar o propunere, pentru că am observat că în parametrii aceștia oamenii își doresc autovindecarea, iar cei trecuți de 60 până la 120 de ani, care vor regenerare celulară și a țesutului ca sufletul să trăiască în această materie fizică mai mult timp, se poate lua și acest pachet. Ei bine, eu în aceste 3 pachete ofer practic tot suportul pentru care și eu muncesc. N-am ajuns la 120 de ani, dar muncesc împreună cu tine datorită unor practici pe care le fac și le pun la bătaie pentru oamenii responsabili. Întreabă
Claudia, cum le putem echilibra pe aceste 12 sisteme? Păi tocmai despre asta o să vorbim imediat și o să le luăm pas cu pas pentru că sunt multe. Bună seara Florin, bună seara Angelica, bună seara Rodica, Georgel. Haideți să intrăm mai adânc în lucrurile pe care le avem de făcut pentru că sunt destule. Vă spuneam în primul rând că sângele care nu este sănătos nu se poate prea mult activa și trupul nu are forță prea mare de exprimare. Așadar, un sistem vascular care este sănătos, cu siguranță, oamenii care merg pe jos, oamenii care aleargă, oamenii care mai fac ciclism, cum și eu fac, oamenii care înnoată, își pot îmbunătăți această sănătate cardiovasculară. Dar înainte de acestea, dacă vreți să reduceți bolile sau riscul bolilor de inimă, de miocard, sângele are nevoie de curățare. Pentru că dacă nu este curățat, el nu poate să elimine, datorită insulinei insuficiente făcute de pancreas, nu poate să dea glucoza glucoza sau zahărul din sânge la o parte și cu timpul apare în corp forme incipiente ori de diabet, ori de sânge care nu-și mai face treaba și se simte în dispoziție. Nu mai putem să gândim clar, argumentele în cap nu-și mai fac bine treaba, corpul nu mai are entuziasm și poftă de viață și omul în general nu are o stare de entuziasmare a faptului că trăiește. Nu poate să fie atent nici dacă îl înveți 1001 de tehnici psihologice, pentru că fundamentul material unde funcționează sângele nu mai este curat. Ei bine, în aceste cazuri, ca să nu ajungem la boli cronice, este cum ar fi diabetul de tip 2 sau bolile de miocard, care sunt foarte multe și sunt una din cauzele principale a mortalității în lume. Sistemul cardiovascular este unul dintre cele mai sau principalele instrumente de a trăi viața sănătos. În sânge stă dispoziția noastră și nu în altă parte. Ei bine, în aceste vase de sânge se întâmplă secundă de secundă să funcționeze lucru. Lucru acesta înseamnă viață, el transportă, datorită inimii, transportă cu 1 metru pe minut sângele dintr-o parte în alta a corpului. Ei bine, un instrument esențial pentru sistemul cardiovascular ca să aibă fluiditate, vascularitate, să poată funcționa în mod echilibrat, sunt, dragii mei prieteni, aceste lucruri pe care probabil le-ați făcut unii dintre voi mai puternici. Sunt acele renumite băi cu gheață. De ce? Pentru că ele sunt necesare unor oameni care vor să rămână sănătoși. Și de asta, pentru cei care, acum că vine iarna și v-am pregătit în avans, băile în apă rece, ori la munte, ori puteți să începeți cu partea de duș, puteți să începeți, dacă vrei așa, subțire, cu 2-3 jeturi la finalul dușului și după aia să mergeți a doua zi 3-4, a patra zi 4-5 secunde de duș rece sau jeturi de duș rece și așa mai departe. Și se crește treptat, pentru că la început este șocant. Și ca să nu ajungem acolo, util ar fi să o luăm treptat și să mergem către aceste băi reci. Înainte, dacă se poate, pentru că în Europa, mai ales în nordul Europei, dar și în România, există multe locuri unde se poate face saună sau acasă, puteți să lucrați cu aceste câteva minute pe zi de saună, încălzirea corpului la o temperatură de 75-85 de grade și ulterior intrat sau făcut un duș cu apă rece sau intrat într-o baie cu gheață, ceea ce eu în trecut am făcut suficient și din când în când mai fac și acum. Dacă nu am baie cu gheață pregătită, stau în aer rece afară. Aer înseamnă rece minus câteva grade, mai mult timp până când corpul își revine la temperaturi normale. Deci îl încălzesc în saună și după aia ies. Dacă am șansă de baie rece, îl arunc acolo, stau câteva secunde, jumătate de minut, pot sta uneori și 1 minut,
depinde de cât de antrenat sunt și după aia ies. Ei bine, campionii pot sta 5 minute, 10 minute, un sfert de oră și se face cu un flux de respirații. Eu nu recomand pe termen lung și nu recomand des. Și ceea ce, așa aș putea spune cu mâna pe inimă, să se facă o dată la fiecare lună pe timp de iarnă este momentan suficient. Întreabă Dorina dacă ai o patologie autoimună hematologică, nu se poate interveni cu aceste metode. Ba da, dacă faci ceea ce urmează să facem în aceste 4 evenimente, Dorina, și uită-te la toate pentru că vei vedea ce vom face în ele. Gisela, sufletul este unitatea dintre gând, emoție și trup. Da? El este efectul conlucrării acestora împreună. Aceste funcții sunt îmbinate și efectul sau consecința acestei îmbinări rezultă în funcționarea sufletească, când omul le funcționează cu toate în mod echilibrat. Hai să mergem mai departe, pentru că mai am multe lucruri pentru voi. Un alt sistem care o să-i dăm suficientă atenție și vreau să vă spun cam când o să fie, pe 4 decembrie o să facem acest webinar și o să vă las imediat în chat link-ul, deci este alexandruplesa.ro/conferință și puteți să vedeți, puteți să vă înscrieți. Este un webinar gratuit unde o să discutăm multe lucruri practice, o să vedem și niște videouri foarte interesante cu ce o să facem acolo și vom avea alimente și exerciții cheie care vor deschide noi posibilități de energie fizică interioară. Webinarul este gratuit. Luna viitoare pe ora 9 vei primi și în SMS și pe e-mail linkul de participare. Vom face un antrenament nutrițional, vom avea substanțe naturale, plante, lichide, substanțe și ceaiuri și vom spune adio stresului și anxietății. Vom lucra cu aceste substanțe, exerciții și plante pentru optimizarea acestor 12 sisteme din corp. Și ulterior vom face și un webinar pe care vi-l prezint aici și acesta, vă las link imediat, va fi pe 11-18 decembrie 2023. Aici voi aduce și partea de suplimentare sau suplimente pe care le puteți de asemenea lua din diverse forme. Va fi tot la ora 9, timp de oră 30, fiecare sesiune. Accesul este pentru ambele sesiuni și vom pune suplimentele la bătaie, cât și alte rețete de a găti, plus și alte exerciții noi față de webinar. Și vom ajunge să facem cu mintea noastră controlul corpului și nu corpul care la cei neantrenați controlează mintea. Și vom discuta multe lucruri foarte interesante și aici. Așadar, pentru cei pregătiți, acestea sunt linkurile și aș vrea să vă uitați peste ele înainte să dăm drumul. Deci acesta este linkul de conferință și acesta este linkul de masterclass pentru 11-18 decembrie. De asemenea, se pot găsi și la mine pe social media sau pe Facebook. Așadar, întreabă Claudia, se pot face dușuri alternând cald-rece? Da, adică nu întreabă, doar confirmă, da, este excelentă. Cred că băile reci le poate face un om sănătos sau aproape. Băile reci n-am ajuns încă la băi reci, am ajuns doar la jeturi, am vorbit de câteva jeturi. La final, după ce faci un duș fierbinte, cu fiecare grad cu care crește temperatura în corp, sistemul imunitar se dublează. Respectiv, dacă tu ai 37,5 temperatura corpului, când te încălzești la duș, să spun că ajungi la 38,5, în funcție de cât de fierbinte este dușul, atunci sistemul imunitar își dublează cantitatea de anticorpi. Și ghici ce? Elimină virusii, bacteriile, microbii, toxinele, biotoxinele din corp și rezidurile sau metalele grele. Când faci lucrul acesta, practic ajuți limfa să funcționeze mult mai bine.
Când faci dușurile reci, pui și limfa la bătaie, pentru că poți folosi această perie. Azi mă văd și eu pe aici. Bună! Și cu această perie, dar nu sunt eu important, ci peria, pentru că ea este despre sistemul limfatic, poți să dai înainte să intri în duș ca să încălzești și mai mult sistemul limfatic care curăță toxinele din corpul uman. Când intri în duș, ai făcut dușul cald și ultimele jeturi poți să faci, să dai pe rece la robinet, faci o rugăciune Tatăl nostru, care ești în ceruri, dăm forță să trec eu prin aceste secunde de durere trupească, dar vei vedea că cu fiecare duș vei fi din ce în ce mai puternic sau puternică și îți vei antrena mult sistemul vascular, cardiovascular și limfatic pentru mult timp în viața ta mai departe. Ei bine, în țările din nord, în Finlanda, Norvegia, se știe că mai multe saune la 85 de grade timp de aproximativ 15-20 de minute și ulterior stat un minut, două în băi reci, adică băi de 3-4 grade, corpul își întărește foarte rapid sistemul imunitar și oamenii aceia de asta, dacă mergi în nordul lumii, arată mai bine. Sunt mult mai vii înăuntru, pentru că există tot timpul această parte șocantă, pentru noi europenii poate fi șocantă, pentru ei este ceva natural, să își șocheze trupul cu asemenea limite. Foarte cald, după aia foarte rece și corpul începe să revină la o piele catifelată, la un sânge mult mai curat, la o limfă care să aibă putere să elimine toxinele din corp și așa mai departe. Beneficiile sunt destule. Ei bine, pentru partea respiratorie, dragii mei prieteni, alchimiștii mei prieteni, am aici, dar nu despre plămâni e vorba, vreau să aici este un fel de oțet pe care l-am luat de la niște bătrâni din piața din Madeira și îl cinstesc, are foarte puțin alcool în el, dar cinstesc pentru munca pe care o faceți și pentru binecuvântările pe care le dați altora, că îi ajutați și am această încredere în voi am spus corect? Da. Aș vrea să aduc această parte a sistemului respirator, pentru că prin plămâni, funcția aceasta pulmonară poate să ne gestioneze gândurile iluzorii, poate să ne gestioneze stresul, conflictele și dacă începem să ne facem din când în când niște respirații accelerate și după aia să ne relaxăm, cum de exemplu se face în foarte multe tradiții yoghine, se face respirație în măsura în care corpul lucrează, se numește yoga, se fac diferite asane și ulterior la sfârșit se face o asană esențială care e cea mai simplă, cea mai frumoasă, în care foarte mulți sfărăie cu spume, adică foarte mulți adorm, se relaxează cu picioarele puțin depărtate, mâinile într-o parte și atunci acea relaxare, practic, după ce corpul s-a tensionat sau detensionat, relaxarea ce face este să descarce electricitatea din corp și acel magnetism care se adună și corpul este foarte, foarte relaxat. Omul zâmbește mai mult după, trăiește mai mult după, se simte mai viu și asta poate să fie la fel cu Tai Chi-ul, cu Qigong-ul, cu meditația, cu yoga, cu tehnici de respirație și așa mai departe. Orice ce se poate face este necesar. Un alt lucru pentru alt sistem unde lucrăm cu mușchii, pentru cine vrea să facă efort ca să-și antreneze acest sistem muscular, mușchii stau la baza puterii fizice, care va fi nevoie când o să fim pe la 100, 110, 120 de ani, pentru că mușchii practic întăresc legăturile între sistemele osoase. Da? La șold, la genunchi, la mâini. Și atunci când probabil nu o să mai pot ține bine dacă am încă mușchi și cad, datorită mușchilor ori mai atenuez, ori nu se rupe în mai multe bucăți osul. Deci pot supraviețui mai mult, pentru că foarte mulți bătrâni mor după ce au căzut, pentru că nu mai au flexibilitatea să-și mai miște corpul și atunci corpul care nu mai are mișcare și începe să stea, limfa nu mai dă afară evident toxinele rămân în corp, fecalele rămân în corp,
sistemul digestiv nu mai lucrează foarte bine și atunci corpul se împute din interior. Cum vedeți la un om care se apropie din nefericire de moarte, se acrește. Și când devine acea împuțiciune dinăuntru, când devine acru, corpul deja înăuntru începe să fermenteze de putreziciune. Și îmi cer scuze pentru oamenii care sunt deranjați de acest lucru, dar e mai bine să știe despre el. Ca să nu ajungem acolo, pentru acest sistem muscular, orice puteți să faceți cu mișcarea corpului sau flotări, genoflexiuni, orice necesită mișcare fizică și trebuie să întindem rapid fibra musculară, orice este bine, nu este doar un exercițiu foarte bun. Eu de obicei pentru mine fac flotări și ciclism. Când am șansa, fac ciclism și o dată la câțiva ani urc un munte. Deci, în general, nu urc pe munți, nu sunt montanier, dar mi-au un munte de 5, 6, 7 mii și mă duc pe ăla. Fără antrenament, fără nimic, ci efectiv să-mi văd cum lucrează sistemele în corp și îmi dau seama de nivelul de sănătate pe care eu îl am. Și atunci, din cauza faptului că nu am foarte mult timp, îmi accelerez exercițiile și le fac totul, sau toate exercițiile fizice le fac repede ca mușchii să lucreze și prin sistemul vascular și să facă și fibră. Nu mă interesează masa, deci nu fac încet lucrurile pe care le fac, ci mă interesează să fac repede ca să pot să deblochez vasele de sânge care sunt. Mai au unele, după cum bine știți, și ați mai fost pe la masterclass-urile anterioare, cheaguri de sânge. Dar nu vreau să sperii pe nimeni cu asta. Ei bine, aceste situații, hai să vedem că au mai scris oamenii în chat, metoda de respirație Wim Hof e ok. Da, Magda, este bună, dacă vrei să te apuci de ea, felicitări. Mai ales că tu stai acolo unde se poate face baie rece. Spune Georgiel, după ore de exerciții fizice sau alergare ușoară, dușul rece este recomandat sau cel cald? Georgiel, poți să începi cu unul cald și poți să faci jumate cald și jumate rece, o să fie o binecuvântare pentru trupul tău. Claudia, curățarea sângelui, perioade, tehnici. Curățarea sângelui, tocmai spuneam, poate să înceapă cu această substanță sacră care se numește oțet sau oțețire, e un proces al naturii, care poate să fie inițierea pentru a curăța sângele, așa că Doamne ajută, și ulterior sunt și multe alte substanțe și alimente, o să discutăm și în webinar și în masterclass. Am o rețetă cu cacao și nucă și mai era ceva de tianină. Am mai multe rețete, dar n-aș vrea să intru în rețete acum pentru că e mult de spus și n-aș vrea să răpesc timpul altora. Hai să mergem mai departe la sistemul osos, care este un sistem extraordinar de important, această parte alchimică a noastră. Ei bine, sistemul osos are multe lucruri de făcut în corp ca să funcționeze și omul, dacă îi dă putere, poate să aibă oase sănătoase. Dacă nu îi dă putere, atunci, din păcate, nu poate să funcționeze bine sistemul osos. Ce avem de făcut este să luăm corespondentul din natură, care, evident, după cum v-ați prins, sunt oasele. Aici microfonul, de asta m-am băgat să vorbesc la el. Deci, în medicina veche, dacă vă uitați sau citiți manualele, Horia Stancu a scris o carte extraordinară, Viața lui Asclepios. Preceptele lui Hipocrate are și o carte foarte bună, care foarte mult au fost pervertite. Cum îl chema pe la Philippus Theophrastus Bombastus van Hohenheim, adică se numea el Paracelsus sau Paracelsus, adică pe lângă sau aproape de Celsus, adică marele doctor în secolul I după Hristos, Celsus, care a fost omul cel mai cunoscut și cel mai aproape de adevărul medicinii reale, de unde foarte mulți medici ulteriori au învățat partea practică. După 100 de ani a venit unul care îl chema Galen și medicina de astăzi se învață pe preceptele lui Galen, medicina vorbind cea științifică. Diferența între acești doi oameni, în secolul I Celsus și secolul II Galen,
Am văzut în Veneția, erau cărțile lor, am văzut la un muzeu unde nu intra nimeni, de medicină, care a fost școala de medicină la 1500. Dacă mergeți, puteți să găsiți dacă veți căuta, și nu mâncați doar înghețată, în Veneția. Sunt acolo cărțile lor. Diferența între cei doi a fost că la Celsus el avea cunoașterea practică, adică mergea efectiv și făcea testele și verificările și nota totul. Cum a făcut-o Asclepios în anii 500 înainte de Hristos, cum a făcut-o Hipocrat 300 înainte de Hristos, așa a făcut și Celsus. După aia, după 100 de ani, Galen avea doar experiența teoretică și a luat cărțile lui acestora din trecut, Asclepios, Hipocrat și Celsus, și a adăugat și el părerile lui, constatările lui. Și atunci Galen a fost susținut de către nobilimea și aristocrația lumii și a devenit un factor public sau un motiv public de argument pentru medicina din acele vremuri. Și astăzi, în continuare, se aplică preceptele din medicina lui Galen. Așa că vă las pe voi să vedeți dacă și cât de adevărate sunt. Așadar, partea de oase, cum am spus, pentru cine vrea să-și refacă poziția, pentru cine își dorește să aibă o poziție osoasă bună, este util să facă exerciții de postură. În webinarul care o să-l facem, și aveți link mai sus aici în YouTube, adică în acest webinar o să punem, vă arăt puțin, o să punem mai multe elemente. Deci alexandrupleșa.ro, deci conferință, webinar gratuit pe 4 decembrie, o să pun mai multe posturi care pot să ajute oasele să se întărească. Evident că o să venim și cu partea nutrițională. Și repet, aceste lucruri nu le fac de dragul faptului că îmi doresc să vorbesc despre nutriție, ci le fac pentru că îmi doresc ca un suflet să poată locui sau coabita în trup ca să obțină mai multe experiențe necesare susținerii naturii, cosmosului și divinității în toată putrea lui. Acesta este scopul pentru care mă orientez spre nutriție și nu-mi doresc altceva decât ca sufletul să poată trăi într-un mediu sănătos, într-un corp sănătos, mens sana in corpore sano, și să poată omul judeca acțiunile corecte pentru viața lui și a urmașilor lui. Și de asta mulțumesc și vouă că vă orientați atenția către acest lucru. Doina, bună seara! Mihaela, bună seara! Câteva sugestii pentru creșterea imunității în cazul copiilor. Da, ce se poate face cel mai ușor, care să le și placă, este să le mai pui scorțișoara și cacao, dar mai ales scorțișoara. Scorțișoara pentru copii este un remediu foarte bun pentru creșterea imunității și din când în când, eu cum fac cu ai mei și am făcut de câteva ori, nu de prea multe, este că le mai dau câte un premiu de diferite lucruri sau bunuri mici, surprize, pentru a sta câteva minute, un minut, două, în duș rece. Și le spun de surpriză, îi bag în duș și spun acum fă o rugăciune și dau drumul la jet. Și începe puțin să țipe la început, după care îi spun, uite, vezi că ești foarte ok și poți să reziști, și dau sugestii foarte benefice ca să se liniștească. Și dacă se liniștește, nu mai e la fel de șocant. Un om care se relaxează, altfel își gestionează șocurile. Un om care nu se relaxează, tot timpul va fi impulsiv și instinctiv față de șocuri și va reacționa ca un semi-animal. Așa că atunci când vrei să-ți întărești imunitatea la copii, poți să le dai din când în când surprize ca să ia lucruri care sunt mai puțin plăcute, de exemplu un pahar cu puțin turmeric, puțină ceapă, puțină usturoi și niște sare de salină. Faci un mix la blender, cam un șat de jumătate de pahar. Dacă beau 2-3 pahare, mai ales când e perioada de microbi, virus și bacterii, o să-și întărească așa cu mușchii adecvați viața. Uite că a adus Liliana această discuție și mulțumesc, Liliana, pentru faptul că ai făcut asta. Într-adevăr, oasele au nevoie de mineralele și de sărurile altor oase. Ce se întâmplă la oase este că în oase stau mineralele și cine cunoaște așa după bunul simț faptul că
țesutul spongios sau măduva roșie din oasele cele mai mari ale corpului dă sângele, acolo se creează sângele. Ei bine, poate, dacă mai țineți minte cum făceau bunicii voștri, că luau un ciolan și îl mâncau și băteau după aia în masă ciolanul ca să iasă măduva. Da? Acea măduvă se știa în trecut că e foarte bună și necesară vieții pentru că avea substanțe care, când ajung în corpul uman, într-un ADN cosmic, printr-o parte alchimică, se duc în acele zone ale corpului unde generează din nou sânge. Adică, măduva aceea de la oase se duce în țesutul spongios al corpului uman și corpul uman produce iarăși câteva grame sau zeci de grame de sânge proaspăt. Unde este sânge proaspăt, este viață. Unde nu este sânge proaspăt, Doamne ajută să trăim cât putem fiecare. Dar dacă hrănim acest țesut spongios și avem un ficat sănătos, uneori mai putem să mâncăm și câteva grame sau zeci de grame, cum de altfel e benefic cu sare și piper, niște ficat crud. Iarăși nu vă șocați, Alexandru ce vorbește aici? Din când în când, da, poate să aibă puțin paraziți, depinde de unde luați, dar dacă mai beți un pahar, două de oțet cu apă, o să dați și paraziții la o parte, pentru că ei se află tot timpul în carnea crudă, cum este, de exemplu, o carne foarte infestată, pe care oamenii o adoră și o divinizează din ce în ce mai mult, este sushi și le place foarte mult somonul crud. Somonul crud are foarte mulți paraziți pe care foarte puțini oameni știu că o să ia în corp cu cantitățile foarte mari. Paraziții se dezvoltă într-o 100.000 și milion de ouă pe zi și cu timpul în corp se face o nouă floră intestinală care, din păcate, este maltratată și trivializată de către acești paraziți. Așa să mai bem niște oțet în cinstea voastră. E puțin cu apă, e puțin alcoolizat. Uite, și Liliana mănâncă puțin crud ficatul. Așadar, deci pentru cine vrea să facă din când în când o supă de oase, dacă o faci la foc încet, o faci răcitură și aia o să mineralizeze și o să dea colagenul necesar oaselor cu coenzime, cu tot, și se creează în corp un habitaclu prin care oasele își refac funcțiile. Ei bine, un alt sistem, deci nu o să le pot acoperi toate în seara asta, dar o să le discutăm și în conferință și în masterclass săptămânile viitoare, este sistemul digestiv. În sistemul digestiv se află, dragi mei prieteni, multe bacterii care sunt necesare corpului. Sistemul digestiv este la baza longevității și vieții lungi. Cine nu are un sistem imunitar sănătos nu poate trăi mult. De asta, când vrei să trăiești sănătos, e nevoie ca stilul tău de viață să fie aranjat la legile naturii cât de mult poți tu. Sistemul digestiv se hrănește cu enzimele pe care corpul tău, în special pancreasul, stomacul, tripsina, chimiotripsina și multe alte enzime care se secretă de-a lungul existenței sale, acidul clorhidric, bicarbonatul de sodiu, sunt multe elemente care sunt secretate sau furnizate de către corp ca să se digere mâncarea în tine și să se transforme în ceea ce se numește astăzi în medicină chim, adică din mediul solid se face un mediu lichid, se duce după aia în intestinul subțire, ulterior în intestinul gros și după aia în colon și după aia se evacuează ceea ce rămâne grosier sau nefolositor de către stomac. Dacă sistemul digestiv are probleme, în loc ca acele materii să se ducă, sau numite fecale, să se ducă afară, ele, din nefericire, ajung să se divizeze sau să se împrăștie, în cuvânt mai potrivit, să se împrăștie în corp și apar bolile. Aproximativ 80% din bolile umane, din nefericire, încep în colon, în cel mai murdar loc al corpului, și cine nu curăță sau spală acea parte a corpului, din păcate, nu o să aibă o viață prea sănătoasă.
Vă spuneam și în masterclass-ul trecut că a fost un medic Grigorov, după care a rămas pe scurt, vă spun, Lactobacillus bulgaricus, după faptul că el era bulgar, și a constatat faptul că vecinul lui bulgari la 1840-1830 trăia 150 de ani. În stepele rusești, unde a fost și a călătorit, chiar spre Mongolia și nordul Chinei, atunci oamenii trăiau 180-190 de ani, cum de altfel se mai știe și astăzi în nordul Pakistanului mai trăiește populația Hunza, care încă este capabilă să facă copii la 100 de ani și bărbații trăiesc 160-180 de ani încă pentru că nu consumă lucruri din magazine și consumă lucrurile sănătoase pe care lumea aceasta le furnizează de mult timp. Ei bine, acest sistem digestiv a observat medicul Grigorov la 1905, când a fost expulzat de către Institutul Pasteur din Paris pentru faptul că a divulgat niște informații interne. El a spus că probioticele, că grăsimile din lapte, cultura din lapte, acizii grași din lapte sunt la baza refacerii sistemului digestiv și oamenii pot trăi mai mult dacă sistemul digestiv este bun. O altă dietă foarte bună sau alimente foarte bune bazate pe grăsimi sau pe fibre sau pe uleiuri, iarăși o să ajute foarte mult sistemul digestiv să fie activ. Ei bine, în această alchimie a sănătății corpului uman o să vorbim mai multe în evenimentele viitoare despre partea de exerciții, pentru că o să vreau să vă arăt mai multe exemple și poze și video despre ce exerciții este vorba și cum o să le facem. O parte au fost făcute și în tabere și o să mai fie făcute în taberele care se fac anual de către colegii mei și de către mine și acolo le practicăm, așa că aveți mai multe variante de lucru și partea de teorie, cum o să fie expusă aici în masterclass și în conferință sau în acest live, cât și în partea de tabere unde o să le practicăm din mai multe direcții. Întreabă Mariana, Claudia, dacă sângele este influențat de emoții și viziuni. Nu, ci sângele de multe ori generează emoțiile și viziunile, deci este cam invers. Pentru că sângele de cele mai multe ori este hrănit de la glandele endocrine. Sistemul endocrin este foarte complex și o să discutăm mai multe despre el în webinarul de luna viitoare pe 4 decembrie. Aveți din nou link, vi las aici, ca să vă puteți înscrie la această conferință și puteți să accesați asta. Aș vrea să mai spun câteva lucruri despre sistemul imunitar, pentru că el are de-a face cu sezonul care înseamnă ori sezonul de toamnă, iarnă, ori de iarnă, primăvară. Mulți oameni au aceste probleme în care încasează o răceală, o gripă, un guturai și vezi că am răcit, nu mai pot să merg, nu mai pot să vin la muncă, mi-este rău, mă doare capul și așa mai departe. Și atunci, eu mi-am făcut temele dinainte, adică cam de 14-15 ani am mai avut răceli sau gripe și mi-am dat seama că totuși sunt pe un drum bun. Dar, evident, practicile sunt destule ca să pot să țin acest drum bun și mi-am dat seama că în sistemul imunitar este nevoie de mai multe lucruri. Unul dintre acele lucruri esențiale este somnul de noapte. Da? Este odihna, dar nu odihna aceea în care ne uităm pe social media sau pe știri înainte sau să facem ceva horror, nu știu, vedem vreun film, ci acea odihnă care este un preludiu sau momentele dinainte de odihnă trebuie să fie un preludiu pentru odihnă, adică mai stingi lumine prin casă, mai aeresești puțin casa, mai pui o lumânare sau ceva parfumat prin casă, o tămâie dacă vrei, faci o rugăciune sau ce faci tu seara încât să-ți inviți corpul să ajungă într-o stare de relaxare mai profundă și când te pui în pat, fața în sus, mâinile pe lângă corp și îți relaxezi progresiv datorită puterii tale conștiente a minții în mod echilibrat fiecare parte a corpului tău. Relaxând aceste părți în mod intențional, somnul vine mai repede pentru că tensiunea, când tu dai comandă de relaxare a piciorului meu stâng, tensiunea începe să se
disipeze, să se evapore, să dispară. Și într-un astfel de caz, dacă facem progresiv pe tot corpul, trupul nostru începe deja procesul de vindecare. Unde există relaxare, există odihnă. Unde există odihnă, există vindecare. Unde există vindecare, există un proces de digestie foarte rapid, natural și există viață lungă și tinerețe fără bătrânețe și viață fără de moarte. Așa că sistemul imunitar se mai poate face, după cum bine știți, prin turmeric, prin usturoi, prin ceapă, prin a privi soarele, prin a sta corpul la soare, adică textil la sus sau textil la jos, adică chiar și în fundul gol, dacă îți permiți, ca să intre peste tot soarele. Unde nu intră soarele, intră doctorul. Și, de asemenea, e nevoie și de relaxare constantă, ori prin masaj, băi fierbinte, îmbrățișări, sărutări și așa mai departe. Lucruri care ajută ca trupul să se relaxeze și să își inducă, sau tu să induci în mod natural relaxarea. Unde există relaxare, repet, există o demagnetizare de tensiunea din corp și trupul revine la o stare optimă de viață și sistemul imunitar se clădește pe niște anticorpi care își fac treaba. Un alt lucru pe care l-am spus mai devreme și vreau să repet este că sistemul imunitar își mărește cu fiecare grad Celsius pe care tu îl faci în corp prin saună sau prin dușuri fierbinți sau prin faptul că alergi. Sistemul imunitar produce anticorpi și dă la o parte bacteriile pe care le găsești sau virusii pe care le găsește în corp în mod organic, fără să fie nevoie de vreo pastilă. Așadar, mișcarea este medicamentul pentru sistemul limfatic, sistemul imunitar, ca să conlucreze unul cu altul, ca să dea o alchimie a vieții noastre sănătoase, perfecte. Întreabă Sorin cum să scap de imagini negative sau care s-au tipărit în minte. La prima vedere, și foarte bine, Sorin, că ai adus chestia asta, imagini negative care s-au tipărit în minte sunt datorită la două lucruri. Unul este obișnuința gândurilor, mecanica gândurilor sau automatismele care s-au format datorită repetiției. Și al doilea este modul de hrană a creierului. Cu cât mai multă materie cenușie ai bună și o stimulezi prin grăsimi, prin uleiuri, prin o gândire expansionistă, prin a face diverse lucruri, prin a mânca din când în când în tură, prin a te pune în situații conflictuale sau grele, creierul își antrenează funcțiile electrice și materiale și atunci îți aduce o stare de găsire a soluțiilor. Dacă nu se întâmplă lucrul acesta, imagini negative se înmulțesc și oamenii nu beneficiază de o bucurie a vieții. Dragii mei prieteni, cam acestea au fost lucrurile. Evident, sunt foarte multe lucruri de adăugat, însă vreau să vă spun că pe 4 decembrie, alexandrupreșa.ro, conferința aveți mai sus linkul, o să facem plan, deci metode de pregătire pentru sistemul și pulmonar sau respirator, o să aducem substanțe naturale pentru refacerea și conductibilitatea sistemului sanguin. O să facem exerciții pentru limfă și încălzirea sângelui, care de fapt sunt cheia pentru o viață sănătoasă. O să ne transformăm așa rutina de peste zi într-o acțiune ca să avem o sănătate a forței noastre vitale. Și o să facem de asemenea și metode pentru a ridica energia în corp, energia electrică și magnetică, pentru că sunt mai multe tipuri de energie în corpul nostru, care circulă și o să distrugem această senzație de monotonie și de obișnuințe și o să putem să facem ceea ce ne dorim. Așa că în aceste două evenimente care urmează, pe 4 decembrie și 11 și 18 decembrie, vă las din nou linkurile aici. Vom aduce alimente cheie care vor deschide noi posibilități pentru cei care vor să trăiască. Și exerciții fizice și exerciții alimentare și rețete care sunt dispuse să ajute pe cel care se ajută pe el însuși. În final, vreau să vă mai spun următorul lucru, că pentru cine vrea să fie membru, aici deja va găsi
și webinarii și masterclass-uri anterioare în acest link care l-am lăsat acum în YouTube, adică membru căutător, unde poți să ai acces la webinariile înregistrate din trecut, cât și cele din prezent și de asemenea dacă vrei să fii membru practicat, poți să vezi și masterclass-uri din 2019 până în 2023 și 2024, evident, plus alte reduceri pe care o să le primești, plus videouri care eu le fac în mod curent. Iar dacă ești membru Vraci, vei obține și acces la masterclass-uri pe lângă 30 de videouri cu 180 de alimente și rețete pentru fiecare dintre cele mai importante sau pentru cele mai importante 30 de afecțiuni umane. Și dacă încă vrei să mai faci un act de a te forma fără cenzură pe misiune spațială pe Instagram, pe acest grup, vei găsi lucruri foarte, foarte, foarte prețioase pentru binele tău. Dacă de asemenea îți dorești să mai comanzi, mai am câteva bucăți, cartea, hardcover, audiobook sau e-book, pe alexandrupleșa.ro/carte vei găsi mai multe lucruri. Este aici și ai acces să comanzi. Dacă vrei format e-book sau audio, este vocea mea înregistrată. Poți să asculți în mașină, poți să asculți în avion, offline, oriunde îți dorești tu. Și, în cele din urmă, dacă încă mai vrei să lucrezi cu treburile astea, pe cursurvideo.ro ai acces și ai un acces instant pe care poți să-l găsești, să ai acces la toate lucrurile pe care eu le-am pus la vânzare într-un pachet de acces instant, plus dacă vrei să le iei separat, pachetul junior, senior sau vraci, vei vedea ce beneficii primești pentru fiecare. Sunt materiale înregistrate și destinate oamenilor care au aceste necesități. Acum vreau să vă aduc la cunoștință faptul că o să ne vedem din nou pe 4 decembrie și cine dorește să fie activ în a trăi viața corespunzător și atent, o să facă actele necesare să participe și la webinarul gratuit și la masterclass ca să reușească să fie util generațiilor care urmează. Acolo o să vorbim despre aceste 12 sisteme din corp, adică sistemul scheletic, sistemul imunitar, nervos, cardiovascular, digestiv, excretor, imunitar, endocrin, renal, reproducător, limfatic și respirator. Și acolo o să punem exerciții, rețete, alimente și metode de aranjare a stilului de viață ca să dăm forță acestui sistem sau acestui complex de 12 sisteme din corp care ne fac viața mai bună. Dragi prieteni, mulțumesc foarte mult pentru timpul vostru. Mulțumesc Vasile, Greta, Sorin, Dorina, Liliana, apreciez foarte mult timpul vostru și mă bucur că ați fost așa interesați de subiect. Sper mai departe să faceți actele necesare conlucrării dumneavoastră în viața lungă și sănătoasă ca să fiți exemple vii, nu doar cărți și teorii, pentru oamenii care vă cunosc, care vă văd și care intră în casele voastre pline de forță de a trăi viața. Multă sănătate, Doamne ajută să ne vedem cu bine și cu voie și pe 12 septembrie, nu, pe 12 decembrie, mă scuzați, 12 septembrie e ziua mea, nu știu ce am băgat chestia asta, mai avem un eveniment pentru cine este pe lângă București sau în București, vă las aici linkul, alexandrupleșa.ro/special, facem un eveniment public unde o să ne cunoaștem pentru cei care sunt prin preajmă, 12 decembrie, 2 ore jumate la ora 5:30 până la ora 20, până la ora 8, facem niște secrete ale longevității și sănătății pe care o să le expunem. O să fie conferințe lunare și vor fi mai multe lucruri adăugate pentru oamenii pregătiți să se disciplineze. Așa, încă un pahar de oțețit cu puțin alcool și cu niște apă minerală, care îl dedic domniilor voastre și faptului că puteți să vă bucurați de existența acestei vieți întru totul. Doamne ajută, la revedere, să vă fie de bine!